practica ne omoară în România. Nu prea poți, nu există nimic inofensiv aici, înțelegi? De la neacaisă care te fluieră pe stradă, claxoane, mers încet pe lângă tine sau mai știu eu ce, până la tipele care se simt ofensate dacă doar le spui așa o vorbă și le lași cu ochii nu? Da. Femeile în România, dacă flirtezi cu ele, vor să fie și agățate propriu-zis, și nu? Oricum, masculii nu prea flirtează ca joc în România. De ce? Asta e problema, că în alte părți se întâmplă chestia asta, știi? Te duci într-un bar, li, vorbești cu un nene, beți o bere împreună, fiecare se duce la el acasă. La noi, nu, domnule, dacă a venit unul și a stat de vorbă cu tine, păi, întrebarea logică este, și cum e? Știi? De ce nu? Păi, nu știu, românii sunt mai la subiect, așa, ei nu fac nimic fără să aibă un scop clar în sine. Și scopul ăsta, hai să ne simțim amândoi bine și să ne creștem stima de sine, că ne uităm unul în altul ca și cum ne place unul de altul, deși... Deci suntem niște crispați. Da, suntem niște crispați, nu știu, mie mi se pare că suntem și mai sinceri. Te duci singur, să spunem, ești singur într-o seară și vrei să ieși într-un bar, nu ai niciun prieten care să se înscrie, da? Și ce faci? Stai singur să te plictisești? Nu, uite, o agăți pe Gigica. De exemplu, dacă agăți o englezoaică sau ceva, este mult mai fun decât nu? Pentru că ea știe sportul ăsta. De obicei, când e singur, beau cu barmanul, e mai ușor decât să flirtez cu necunoscute. Bun, și atunci ajungem la subiectul care ne doare foarte tare. În România, care e mai problematic? Faptul că bărbații nu știu să complimenteze sau că femeile nu știu să primească complimentele? Cred că prima parte. Deci, ce încercări de agățat aud eu de la amicele mele, râd pe burtă. Și când îi vezi și în diferite categorii sociale, de la țăranul care stă și crapă semințe în fața blocului și fluieră pe toate care trec pe stradă, până la șmecherul de dorobanți care, pisi, nu vrei să mergi cu mașina mea, să te plimbi, să arăt casa. Da, ai avut vreodată vreo tipă pe care ai vrut pur și simplu să o complimentezi că ți era simpatică și vrei să o faci să se simtă bine? Nu. Despre asta este vorba. De ce să faci alt om de lângă tine să se simtă bine? Tu ce câștigi la faza asta? Avem viața prea scurtă să ne gândim la alții. Te întreabă David dacă ți-ai luat și vreo țeapă la agățat pe net. Adică dacă ai avut niște așteptări și la un moment dat și de exemplu, te întâlnești cu o tipă. Te întâlnești, de exemplu, cu o tipă care pare mișto și deodată vezi că e bașoaldă, urâtă, mă rog, în toate felurile. Ce faci? Mai stai măcar și la o bere? Stai la o bere. Păi nu, eu fiind mai măgar așa de ce nu fac tot felul de chestii, de genul ies cu prietenii mei și stau la o bere cu ei și mă vezi că sunt la nu știu ce terasă să apară și ea, dacă e nașpetă, nu o bag în seamă, vorbesc în continuare cu prietenii mei. Deci ești bărbat? Da, nu, sunt măgar. Plec de la premiza că e ok să fii prost până la 25 de ani, că oricum gagicile până în 25 de ani sunt toate cam la fel. Am chestii mai bune de făcut tot timpul decât să stau și să vorbesc cu o nașpetă despre ce frumos e cerul. Ce chestii bune ai tu de făcut? Prefer să mă duc acasă și să joc solitar. Prefer să mă uit la vopsea cum se usucă. Prefer să ascult muzică și să mă scobesc în nas. Să mă ascult normal, nu trebuie să iasă în evidență pe stradă prin cum se îmbracă. Ca mă ascult care te respecti, trebuie să ieși în evidență prin ce zici și ce faci, nu prin cum te îmbraci. Nu prin chestii superficiale ca femeile. Nu prin chestii superficiale ca femeile. Vezi, asta este gândirea. Asta e gândirea cu care eu cel puțin am o problemă, știi? Că în țara asta bărbatul trebuie să fie un pic mai frumos ca dracu, aia e expresia, și femeia trebuie să fie pisi, frate, scoasă din cutie. Nu înțeleg, iarăși e o chestie de asta, hai să fim sociali unul cu altul, să ne bucurăm, să ne strângem de mână, să facem horă. De ce zâmbești altora? Să vezi de treaba ta și de bucuria ta, de ce să-i bucuri pe alții? Bucuria ta interioară care nu cumva să se răsfrângă în afară. Chestia cu străinii. Pentru că depinzi de cei din jurul tău. Da, depinzi de prieteni și de cunoștințe, nu de străini. Nu ai nevoie să zâmbești oricărui om care trece pe stradă. Ba da, pentru că depinzi de atmosfera pe care o faci în jurul tău. Nu e vorba de nevoie, e vorba de faptul că e face în jurul tău aici, atât. Aia este, deci 50 de centimetri, rază de 50 de centimetri. Hai să lămurim un pic, acum ca de încheiere, pentru cei care n-au înțeles. De ce tu? Tu reprezinți un fel de comunitate. Hai să nu spunem chiar... probabil că cititorii tăi sunt în mare parte bărbați.
bărbați. Ești surprins. Cred că cititorii mei sunt în mare parte corporatiști și corporatiste cu fantezii. Mai mult bărbați sau femei? Cred că mai mult sunt gagici decât... Serios? Nu știu, mi-a dat impresia că totuși, sau cei care îți răspund, cel puțin, cei care fac comenturi, că sunt bărbați. Și atunci pe noi ne interesa opinia lor, în momentul în care ei veneau spre noi vrând să scriem foarte mult pentru bărbați, înțelegi? Am fost curioasă dacă valul ăsta de oameni care vin de la tine, cum reacționează. De asta am vrut să vedem care este impactul și impactul a fost destul de puternic. Pentru că, așa cum spuneai tu, că nu-ți respecti, adică nu dai 2 lei pe cei care te citesc, ne-am dat seama că s-ar putea să ai un motiv pentru care spui chestia asta. Adică ne-a lovit un pic adică publicul tău odată cunoștință cu tine și în același timp toți oamenii cu care tu ai venit. Ceea ce pot să zic, știi cum e ca într-o căsătorie, înțelegi? Ai venit cu rudele alea de la țară, ca să zic așa. Mai m-au urmărit ele decât să nu l-am luat de mână. Noi am fost curioase să vedem dacă la impactul cu rudele tale cu care ai venit, dacă ne place, dacă este un gen de public pe care ne-l dorim. Și cred că am aflat deja răspunsul. Că nu. Nu, da, a fost o experiență foarte bună. Și probabil că din cei care te-au citit și există și câțiva cu care ne-am putea împăca, dar câțiva.